Am venit aici pentru heroină. Prima oară am consumat acum 12 ani, după care 10 ani n-am mai consumat, după care am recăzut. Am încercat de mai multe ori să fac dezintoxicare singură, acasă, cu substituție și nu a funcționat. Apoi am realizat că nu pot să mă dezintoxichez singură și am luat decizia să vin aici, într-o clinică. Aici toată lumea e foarte, foarte drăguță, te suportă, este ca și cum toți am fi copiii tuturor. Sunt foarte suportivi, medicația nu este dură, nu este ca în România, când toți sunt jumătate adormiți. Aici ești energic în fiecare zi. Nu se face o dezintoxicare foarte rapidă și funcționează foarte bine, adică toată lumea e energică și suntem ok. Acum sunt la finalul tratamentului, sunt fericită, mă simt sigură pentru că o să primesc un implant care o să mă țină departe de droguri și o să încerc o nouă viață pe care nu am mai avut-o de mulți ani.